Am ales Craiova pentru că erau câteva luni abia trecute de la decesul tatălui meu și îmi doream să fiu mult mai aproape de casă decât aș fi făcut-o dacă m-aș fi dus la București. Am ales Craiova pentru că domnul Balaci a insistat foarte mult, pentru că pe tata și pe Nea Ilie îi lega o prietenie din copilărie, pentru că au făcut juniораtul împreună, pentru că împreună cu Nea Sorin Cârțu ne și vedeam, copil fiind, de câte ori mergeam la bunici la Craiova. A fost mult mai convingător, a convins-o pe mama și pe mine. Cu mine a durat puțin, pentru că Universitatea Craiova a fost echipa mea de suflet, pentru că fără să vreau și fără să-mi dau seama, îmi puteam îndeplini un vis pe care pur și simplu nu mi-l propusesem. Met de oudste rechter. Immers, hij scoorde ook vorige week in Arnhem. En dat doet hij nu weer. En Ajax staat comfortabel voor met 2-0. En zo geschiet het ook. En dat is bingo. Zijn bedoelingen waren toch helder. Daar maakte hij geen geheim van. Maar nochtans lijkt Jefric er volledig door verrast. En hij was niet zo slecht getrapt ook natuurlijk. Nee, het was geen kinderachtige vrije schop van Christian Kibu. Van der Meijden, daar is die goal. En hij wordt bijgeschreven achter de... 8 minuten voor tijd. En die benut hij natuurlijk, zou je zeggen. Prima in de hoek geplaatst. Christian Kivu. De wedstrijd is gespeeld. All around me, man, I'm telling you, this shit is getting real now. Yeah, lost my grandma, didn't know it. Can you tell me how that feel now? Yeah, got a message saying sorry for your loss. I didn't know if it was real now. Praying that they got the wrong number. Tell me how the fuck I got a deal now. I was going through the motions, I was doing all my shit. Turning 20 in the city, I was too focused to quit. Got on FaceTime with my granny and she told me she was proud. 1 week later she was gone and now she up above the clouds. Never got the chance to catch me, fleeing to see while we cruising the back street. You ain't never gonna catch me, sipping some goose, get a loose in the backseat. You ain't never gonna catch me, you ain't never gonna catch me. Сохраняет мяч камерунец. Пора, наверное, уже и расстаться. На Киву. Занетти на правый фланг. Ровно 1 минуту добавляет арбитр Руссо. В принципе, не так много. Удар! 3-2! 3-2! Кристиан Киву снял аж шлем, чтобы попраздновать этот гол. Ну каков Интер, а? Каков Интер сумел собраться и в компенсированное время к первому тайму забил столь важный. Guarin. És ott van egyébként még Kivu is. Meglátjuk, hogy ki fogja elvégezni a szabad rúgást. Kivu, és ott van a vezetés is az 5. percben. Ezt kegyetlenül bevarta Kivu. Nem Guarin volt végül az elkövető, hanem Kivu, de így lett a jó. 1-0 az Internek. Rögtön az első 5 percben megvan a vezetőgól. Erre hívta fel a figyelmet Ventura. Nem tudta kiblekkelni a Torino az első 15 percet. Zsilé pedig képtelen volt hárítani. Mi-e dor de rutina de zi cu zi pe care am trăit-o atâția zeci de ani. De diminețile în care mă trezeam cu gândul că mă duc să învăț ceva, să pot să devin mai complex din punct de vedere sportiv. Mi-e dor de vestiar, de atmosfera care era acolo, pentru că eram foarte apropiați la orice echipă la care am jucat și la echipa națională la fel. Dar n-aș putea spune că mi-e dor de fotbal, pentru că m-am resemnat
cu faptul că n-am mai putut să joc, că nu mai puteam să joc din cauza accidentării și atunci cred că lucrurile le accepți altfel, pentru că ești constrâns să renunți la ceea ce ai făcut o viață întreagă și cred că e mult mai ușor din punct de vedere mental și melancolic să renunți la ceea ce iubeai să faci pentru că ești constrâns de lucrul ăsta. Cred că mi-ar fi fost mai mult dor de fotbal dacă renunțam pur și simplu într-o zi, care hotăream că nu mai vreau să joc și după o perioadă de timp cu siguranță mi-ar fi fost dor, dar așa n-am avut